Alex cel frumos, cu privirea de foc. Când intră în cameră, toți stau în șoc. Cu zâmbet șarmant și un stil aparte. Era un spirit liber ce cucerea pe toate. A fost cândva un visător, un vagabond, dar viața l-a prins în al ei nou rond. Aș vrea să fie altul, să-și schimbe destinul, să devină un stâlp, să-și găsească alinul. Alex cel ce învață să iubească, să fie de casă, inima să-și ocrotească. Un bărbat ce știe ce înseamnă devotarea și din libertin și-a găsit transformarea. Privit cu admirație, știe să strălucească, dar acum caută liniștea să-l însoțească. Un om schimbat cu inima deschisă, iubirea e acum busola precisă. Alex în oglindă vede un alt chip, un bărbat ce știe că dragostea-i un trip. Din libertate spre un port sigur și cald, un cămin de vis, un loc unde-i înalt. Alex cel ce învață să iubească, să fie de casă, inima să-și ocrotească. Un bărbat ce știe ce înseamnă devotarea și din libertin și-a găsit transformarea. Alex cel ce învață să iubească, să fie de casă, inima să-și ocrotească. Un bărbat ce știe ce înseamnă devotarea și din libertin și-a găsit transformarea.